raportat la perioada curentă numai de 7,59% la 31/12 al 2015, fără să luați în calcul toate finanțele de state publice, datorii publice locale pe care le avem, iar creditele contractate pentru confinanțarea proiectului de finanțare europeană nu mai corespund cu obiectivele propuse la contractare. Legat de realizarea unui lac de acumulare, cred că în cel mai scurt timp va apare o nouă axă pentru stațiunile balneo climaterice. Localitatea Predeală se încadrează ca secțiune climaterică și vom putea accesa un proiect sau niște fonduri de până la 5 milioane de euro pe componenta agrement. Și aici se pare că vom putea să reușim și această investiție de care noi se face de drept privind acest lac de acumulare. Legat de depozitul și de magazinele unde se depozită, vom lua în calcul această propunere. Ne interesează și să avem astăzi 4 km de rețea de cablu, 4 km de rețea de apă printr-un contract făcut cu Vectra în 2009. Ele au fost în custodie până în anul 2013, sunt pe Valea Râșnoavei depozitate pe contractul Vectra Pote 2013, care nu au fost puse în operă și acolo vom avea probleme. Curtea de Conturi s-a sesizat, noi le-am adus acasă, vom avea un proces în cel mai scurt. Să vedem de unde vom avea sursa de finanțare pentru a continua această punere a lor în practică. Le ținem acolo și sunt plătite din banii guvernului și nu putem să le folosim. Domnul Pop, dacă mai aveți altă... Vreau să întreb dacă ar fi necesar ca acum, până la aprobarea bugetului, să încercăm să primim poziția de investiție, privind faptul că dumneavoastră ați propus dezvoltarea domeniului schiabiu și aceste două proiecte, care cred eu că sunt prioritare. Ca să nu mai întâmpinăm situații de genul acestui an, în care, când turiștii vin pentru vacanță, să nu avem zăpadă, deși temperaturile au fost destul de scăzute în perioada. Nu am avut temperaturi scăzute, dacă veniți în afara dezbaterii, să știți că am făcut zăpadă. 5 zile am făcut zăpadă, nu au fost îndeajuns să Clăbuceți să funcționeze la parametri normal. Puteți să ne spuneți și data? Nu. Și câte tunuri au funcționat? Și câte tunuri au funcționat? Maxim, noi mergem cu maxim 7 tunuri. În momentul în care l-am pornit la linie, deja nu mai avem... Cred că greșiți cu 1. Mergeți cu maxim 6 în momentul în care porniți 7. Instalația, da. Și vă mai spun, temperaturi pertinente pentru producere de zăpadă artificială au fost, putem să aducem situația meteo, în decembrie, însă nu am folosit acest. Ce să vă spun? Că pe 31 am mers cu 2 tunuri. Am mers cu 2 tunuri, că s-a scăzut presiunea apei și rămânea toată stațiunea cu apă. Vreți să vă spun asta? Vă spun și aveam temperaturi scăzute, sigur că da. Asta e realitatea. Poate că Raja trebuia să facă investițiile pe care le-a promis. Bun. Domnul Frenciu Costea, la capitolul 6702, întreținere grădini publice, parcuri, zone verzi, baze sportive, bunuri, servicii, spații verzi, sală de sport, teren de fotbal. Evenimente culturale, proiecte de finanțare neramsală, centru de agrement și spa. Privind centrul de agrement și spa, ați prins o sumă de 1.979.000 de euro, echivalent a 437 proiect fonduri rambursabile. Menționez că la 16/12/2015 am fost prezent la ședința Consiliului de Finanțe de la Secția de Specialitate, ați inițiat un proiect de hotărâre în care a solicitat votul de încredere al Consiliului Local pentru a puternici și aproba ca numele orașului să evaluați angajamentul cu propria răspundere înscris că veți declina până la 30/6/2015 proiectul de centru de agrement și spa. Totodată a solicitat valoarea sumelor de finanțării proiectului menționat și anume suma de 2.500 pe rol care trebuia introdusă în acest buget odată cu lista de investiții supusă pentru aprobarea bugetului de octavă. Conform modelului Consiliului, nu respectați sumele necesare aprobate pentru finalarea proiectului și nici angajamentul luat pe propria răspundere pentru care ați cerut în predici. Țin să vă aduc la cunoștință că toate aceste aspecte nu sunt în concordanță cu prevederile legale și datorită faptului că locuiesc în Predeal și conduc o societate în domeniul turistic, vă rog să considerați capitolul referitor la acest proiect și să introduceți suma reală pe care v-ați angajat conform HCL-ului din 16/12/23 Mintron, referitor la finalizarea proiectului centru de agrement și spa, suma pe care o aveți aprobată de Consiliul Local, dacă nu revocați HCL-ul mai sus menționat și reconsiderați poziția față de angajamentul pe care l-ați făcut în numele orașului. Dacă nu respectați în domnul deciziile Consiliului Local, mă văd nevoie să anunț oficial instituțiile unde ați făcut aceste angajamente pe propria răspundere, angajând orașul în comisiuni pe care în start nu le respectați în cuantul înțelegerilor aprobate la inițiativa noastră, cât și a instanțelor de judecată, de exemplu, proiectul mai sus menționat, cu contract